închis. Indiferent de câți oameni va trebui să-i zdrobească, așa ca un Și buldozer acum o în să calea iau asta. hainele de aici, Și tu sunt un stai asta. aici și Că e incapabilă de așa ceva. După Așa. multe insistențe, Mihai a reușit să-și convingă tatăl să se întâlnească măcar pentru câteva minute cu iubita lui Elena. Doamna Nicolae, bună ziua! Nu aș vrea să vă răpesc prea mult timp. Eu sunt E foarte bine să știți. La Nicolae. fiul dumneavoastră, Mihai. Poate vă povestit Ai vorbit cu mine, nu? Hai în carus. Că ai zis că ți am, hai să te Nu știu culci. exact ce v-aș spus dumneavoastră la telefon. Mi-am dorit foarte mult să vă cunosc. Opa? Păi, vedeți, aceasta este. Cu asta vreau să știu dumneavoastră. Așa. Dumneavoastră nu mai este nimic. Ce așa face să Nu aș vrea totuși să-i rămânesc. Domnul Nicolae, Oamenii cu bătălia. este o femeie meritată. Așa. Chiar vreau să mă menajez. Da, și știți că într-o relație trebuie câteodată resuscitată. A fost o aventură, ce să vă mai spun, și poate discutați dumneavoastră cu el într-un mod... Într-un mod prietenesc, ca să înțeleagă că această relație chiar nu poate duce nicăieri. Încă n-ai. Așa. Vreau optii. Ăsta care sună? Da. Stați așa. Stai, mami, un pic. Stai să vă arăt toate secretele lui Raisa. Așa. Secret cu lapte. Un biberon cu ceai care l-am dat și l-am făcut. Încă unul tot cu ceai. Aici și-a băgat ea un popit buză. Și aici am pus o sticlă cu apă. Da. Și o să pun sticlele astea. O stau de apă și se aude. Și eu mi-am făcut ceva de mâncare și trebuie să mănânc. O să revenim după ce mănânc. Raisa a dormit singură și eu acum am terminat să mănânc. Când m-am jucat cu Lady, Raisa era la bunică și m-am jucat un pic cu ea. Da. Stați așa să văd cum e timpul afară. Este soare, da. Este foarte frig. Am vrut să ieșim un pic din parc. Opa, mi-a căzut telefonul. Așa. Am vrut să ies, totuși un pic, dar nu pot. Pentru că dacă... Opa, stai așa. Că dacă tot ăsta... Of, doamne, cad și telefonul ăsta. Dacă tot este soare, așa, dacă era căldură mare, eu ieșeam normal. Dar uite, nu. Da. Urât e afară. E urât. Soarele e frumos, cerul e frumos, dar e frig. E frig. Am vrut să ies cu ea, să ies în parc cu ea. Da. Dar nu, e frig și nu pot. Și biberonul l-a aruncat. Ai, ai, ai. Doamne, doamne. Deci, nu știu.
când o să mai revenim cu ea. Hai să vedem cine a venit, poate e bunica. Mașină. Nu e un taxiu. Stai să vedem cu cine. Andrei cu taxiurile. What? Luca Andrei cu taxiurile. Da. Ții tu! Ții! Vă place? Alu Raisa și-a zis că e mare și ne-o dăm mie. Da, deci o să revenim cu Raisa când se